Durerea și timpul din cartea Înțelepciunea nesiguranței de Alan Watts. Câteodată, aproape fiecare dintre noi invidiază animalele. Ele suferă și mor, dar nu par a face o dramă din asta. Viețile lor par să aibă puține complicații. Mănâncă atunci când le este foame și se odihnesc atunci când sunt obosite. Și instinctul, mai mult decât anxietatea, pare să le guverneze puținele pregătiri pe care le fac pentru viitor. Din câte ne putem da seama, fiecare animal este atât de ocupat cu ceea ce face în momentul respectiv, încât nu-i trece prin cap să se întrebe dacă viața are vreun sens sau vreun viitor. Pentru animal, fericirea provine din savurarea vieții în prezentul imediat. Nu din certitudinea acum că există un viitor plin de tot felul de plăceri. Acest fapt nu se întâmplă doar pentru că animalul este o creatură relativ insensibilă. Adeseori, privirea sa, auzul sau mirosul său sunt mult mai sensibile decât ale omului și cu greu ne putem îndoi de faptul că își savurează cu mare plăcere și hrana și odihna. În pofida simțurilor dezvoltate, animalul pare avea însă un creier relativ insensibil. Este mult mai specializat decât al nostru și tocmai de aceea animalul este o creatură dependentă de obiceiuri. Nu are rațiune sau capacitate de abstractizare și are puteri limitate de memorie și predicție. Fără îndoială că sensibilitatea creierului uman adaugă enorm de mult la bogăția vieții. Doar că plătim scump pentru asta, întrucât această creștere în sensibilitate ne face extrem de vulnerabili. Cineva poate fi mai puțin vulnerabil, devenind mai insensibil, mai mult piatră decât om. Și astfel mai puțin capabil să se bucure. Sensibilitatea necesită un grad ridicat de fragilitate și de moliciune. Ochii, timpanele, papilele gustative și terminațiile nervoase. Totul culminând cu delicatul organ numit creier. Toate acestea nu sunt doar fragile și moi, ci și perisabile. Se pare că nu există un mod eficient de a diminua delicatețea și perisabilitatea țesutului viu, fără a-i scădea în același timp vitalitatea și sensibilitatea. Dacă îi să avem parte de plăceri intense, atunci vom fi expuși direct
durerilor intense. Noi dorim plăcerea, însă respingem durerea, doar că pare imposibil să o avem pe prima fără cea de-a doua. Pare că cele două trebuie să alterneze, pentru că plăcerea continuă fie pălește, fie trebuie să devină mai intensă. Iar creșterea în intensitate fie va scădea sensibilitatea receptorilor plăcerii, fie o va transforma în durere. O dietă bogată în grăsimi fie ruinează apetitul, fie ne îmbolnăvește. În măsura în care viața este considerată ca fiind bună, moartea va fi implicit considerată drept ceva rău. Cu cât suntem mai capabili să iubim pe cineva și să ne bucurăm de compania sa, cu atât mai mare ne va fi suferința când acea persoană va muri sau ne va părăsi. Cu cât conștiința noastră devine mai puternică și capabilă de noi experiențe, cu atât mai mare va fi prețul pe care va trebui să-l plătim pentru această cunoaștere. Este de înțeles că uneori ne întrebăm dacă nu cumva viața a mers mult în această direcție, dacă jocul mai merită jucat și dacă nu cumva ar fi mai bine să inversăm cursul evoluției în singura direcție diferită posibilă, înapoi, către pacea animalică, către vegetal și mineral. Uneori încercăm acest lucru. O face femeia care, după ce a suferit o traumă emoțională adâncă în iubire sau în căsnicie, își jură să nu mai simtă vreodată ceva pentru un bărbat. Devenind astfel o bătrână dură și plină de amar. Mult mai des întâlnit este băiatul sensibil, care învață din școală cum să se ascundă în cochilia de băiat dur și care, în calitate de adult, ajunge să joace, ca mecanism de autoapărare, rolul filistinului, pentru care tot ceea ce ține de educația intelectuală și emoțională este efeminat și smiorcăit. Dusă la extrem, această atitudine față de viață duce la sinucidere. Persoana rănită profund este oricum parțial moartă. Parte din ea a murit deja. Și iată de ce, dacă vrem să fim pe deplin umani, conștienți și vii, trebuie să fim dispuși să suferim pentru propriile plăceri. Fără această disponibilitate, nu avem cum să ne dezvoltăm intensitatea conștiinței. Cu toate acestea, în general, nu vrem asta și ar părea ciudat să ne dorim așa ceva, pentru că natura noastră se opune atât de mult durerii, încât însăși ideea de a voi să o îndurăm dincolo de o anumită limită
pare imposibilă și fără sens. În aceste circumstanțe, viața pe care o trăim reprezintă o contradicție și un conflict, întrucât conștiința trebuie să implice atât plăcere cât și durere. Faptul de a aspira la plăcere prin excluderea durerii echivalează cu a aspira la pierderea conștiinței. O astfel de pierdere echivalează însă cu moartea, ceea ce implică ideea potrivit căreia cu cât ne zbatem mai mult pentru viață, cu plăcere, cu atât ucidem mai mult ceea ce iubim. Aceasta este deseori atitudinea omului față de ceea ce iubește. O mare parte din eforturile noastre merg în direcția permanentizării acelor experiențe și plăceri care sunt atrăgătoare tocmai pentru că sunt schimbătoare. Muzica este frumoasă datorită ritmului și curgerii ei. Doar că atunci când îi întrerupem curgerea și încercăm să păstrăm momentul prelungind o notă sau un acord mai mult decât trebuie, ritmul este rupt. La fel și viața este o curgere. Iar schimbarea și moartea reprezintă părți componente esențiale. Să tindem să le eliminăm echivalează cu eliminarea vieții. Cu toate acestea, simpla alternanță a plăcerii cu durerea nu este nici pe departe cea mai mare problemă a omului. Motivul pentru care ne dorim ca viața să aibă un sens și pentru care îl căutăm pe Dumnezeu sau viața veșnică nu este doar pentru că încercăm să ne îndepărtăm de suferință. Și nu este nici din cauză că ne asumăm anumite atitudini și roluri ca mecanisme perpetue de autoapărare. Problema reală nu provine din expunerea de moment la durere, ci din extraordinarele noastre capacități de rememorare și anticipare. Pe scurt, provine din conștientizarea timpului. Pentru ca un animal să poată să fie fericit, este suficient ca momentul prezent să fie unul plăcut. Numai că omul este rareori satisfăcut doar cu atât. El este mult mai preocupat să aibă amintiri și așteptări plăcute legate de viitor, în special așteptări. Odată ce le are pe acestea, poate îndura prezentul oricât de mizerabil ar fi. Însă, fără această garanție, el se poate simți extrem de nefericit chiar. Și atunci când se bucură de plăcerea fizică imediată.
Să luăm, drept exemplu, o persoană care știe că în 2 săptămâni va suferi o intervenție chirurgicală. Între timp, nu se confruntă cu nicio durere fizică. Are suficientă hrană, este înconjurată de prieteni și de afecțiune umană. Lucrează la ceva ce îi suscită de obicei interesul, doar că întreaga capacitate de a se bucura de toate acestea i-a fost răpită de îngrijorarea constantă. Devine astfel insensibil la realitatea imediată. Mintea este preocupată de ceva ce nu este încă aici. Asta nu înseamnă că se gândește la problema respectivă într-un mod practic, încercând să decidă dacă să facă sau nu operația, ori să-și facă planuri și să-și pună lucrurile în ordine pentru cazul în care va muri. Ceea ce face este să se gândească la operație într-un mod lipsit de orice utilitate. Drept urmare, nu se bucură nici de prezent și nu generează nicio soluție pentru vreo problemă din viitor. Cu toate acestea, nu se poate abține. Aceasta este o problemă tipic umană. Obiectul îngrijorării nu trebuie să fie neapărat o intervenție chirurgicală din viitorul imediat. Poate fi plata chirii lunare, spectrul unui conflict sau a unui dezastru natural, grija pentru economiile destinate bătrâneții sau chiar faptul că la un moment dat vom muri. Ceea ce ne afectează prezentul nu trebuie să fie nici măcar vreo spaimă despre viitor. Poate fi ceva din trecut, precum amintirea unei suferințe sau vreo crimă sau indiscreția care bântuie prezentul sub formă de vină sau resentiment. Puterea amintirilor și așteptărilor este atât de mare încât, pentru majoritatea oamenilor, trecutul și viitorul nu sunt doar la fel de reale ca și prezentul, ci mult mai reale decât acesta. Prezentul nu poate fi trăit cu bucurie dacă trecutul nu a fost curățat și viitorul nu strălucește de promisiuni. Nu există nicio îndoială că abilitățile de rememorare și de predicție, de punere într-o succesiune ordonată a unei serii de momente disparate, haotic, reprezintă o evoluție minunată a sensibilității noastre. Ba chiar putem spune că reprezintă principala realizare a creierului uman, dându-i omului extraordinare capacități de supraviețuire și adaptare la viață. Doar că modul obișnuit în care folosim acest lucru are potențialul de a anula toate aceste avantaje pe care ni le oferă, căci nu ne servește la nimic să ne putem aminti și să putem prevedea, dacă asta ne face incapabili să trăim pe deplin în prezent. Care este beneficiul capacității de a ne planifica ce vom mânca săptămâna viitoare, atâta vreme cât nu ne putem bucura de mese atunci când le vine vremea? Dacă nu pot savura masa pe care o mănânc acum pentru că sunt preocupat de ce voi mânca săptămâna viitoare, același lucru mi se va întâmpla și când atunci va deveni acum.
în măsura în care fericirea din prezent constituie în mare parte rememorarea unor amintiri fericite sau formularea de așteptări, sunt foarte puțin atent la prezent. Și voi fi la fel de puțin prezent atunci când lucrurile bune la care mă gândeam în viitor mi se vor mai fi întâmplat și vor fi trecut. Asta pentru că îmi voi dezvolta obiceiul de a tot privi spre trecut și spre viitor, ceea ce mă va face mai puțin atent în prezent. Și dacă această preocupare cu trecutul și viitorul mă fac mai puțin conștient de prezent, trebuie să mă întreb în ce măsură îmi trăiesc cu adevărat viața în lumea reală. Până la urmă, viitorul este practic lipsit de sens. Și importanță, dacă mai devreme sau mai târziu el nu devine prezent, astfel încât a ne planifica un viitor care nu va deveni prezent este la fel de absurd ca și a planifica un viitor care, atunci când devine prezent, mă găsește absent, privind încordat dincolo de el, în loc să-l privesc și să-l trăiesc. Acest mod de existență cantonat mai degrabă în fantezia așteptărilor decât în realitate este principala problemă a acelor oameni de afaceri care trăiesc doar pentru bani. De aceea, mulți oameni bogați înțeleg mult mai multe despre cum să producă și să economisească banii, decât să-i folosească și să se bucure de ei. Ei nu reușesc să trăiască cu adevărat, întrucât se tot pregătesc să trăiască. În loc să-și câștige existența, ei își câștigă câștigul. De aceea nu au capacitatea de a se relaxa când vine vremea. Mulți afaceriști de succes sunt plictisiți și se simt jalnic când se retrag din activitate. Și de aceea se reîntorc să muncească pentru ca nu cumva cineva mai tânăr să le ia locul. Mai există încă un mod în care folosim memoria și capacitatea de predicție și care mai degrabă ne diminuează adaptabilitatea decât să ne ajute. Când, pentru a ne bucura de prezent, avem nevoie de certitudinea unui viitor fericit. Este ca și cum am cere luna de pe cer. Nu există o astfel de certitudine. Chiar și cele mai bune predicții rămân doar predicții, nu certitudini. Și din câte știm, fiecare dintre noi va avea parte de suferință și va muri. Prin urmare, dacă nu putem trăi fericiți, fără un viitor asigurat, cu certitudine că suntem incapabili să trăim într-o lume finită în care, în pofida celor mai bune planuri, ni se întâmplă accidente și toți sfârșim prin a muri. Aceasta este, deci, problema omului. Există un preț care trebuie plătit pentru fiecare creștere a nivelului de conștiință. Nu putem să ne bucurăm mai mult de plăcere fără să devenim mai sensibili la durere. Reamintindu-ne trecutul, putem prevedea viitorul.
Doar că abilitatea de anticipare a plăcerii este contrabalansată de abilitatea de a simți teamă față de durere și frică față de necunoscut. În plus, cu cât crește sensibilitatea față de trecut și de viitor, cu atât se diminuează cea pentru prezent. Cu alte cuvinte, ajungem într-un punct în care avantajele oferite de faptul că suntem conștienți sunt depășite de dezavantajele în care hipersensibilitatea noastră ne face inadaptabili. În aceste circumstanțe, ajungem să ne simțim în conflict cu propriul corp și cu lumea înconjurătoare, fiind consolant gândul că în această lume plină de contradicții, noi suntem doar niște pelerini și străini. Pentru că atâta vreme cât dorințele noastre par a fi în dezacord cu ceea ce lumea limitată ne poate oferi, înseamnă că noi nu aparținem de fapt acestei lumi și că inimile noastre sunt făcute nu pentru limite, ci pentru infinit. Astfel, insatisfacția sufletelor noastre pare a fi semnul și simbolul propriei noastre divinități. Dar să fie oare adevărat că simplu fapt că ne dorim ceva înseamnă că lucrul respectiv și există? Știm că acest lucru nu este întotdeauna adevărat. Poate fi un gând consolator, acela că noi suntem de fapt cetățeni ai unei alte lumi și că după exilul nostru pe pământ ne vom reîntoarce cu adevărat acasă, acolo unde inimile noastre se vor simți împăcate. Dar dacă suntem cetățenii acestei lumi și dacă sufletele noastre nu-și pot găsi liniștea, nu cumva natura a făcut o mare greșeală creând ființele umane? S-ar părea că în om viața se află într-un conflict fără finalitate cu ea însăși. Pentru a fi fericiți, trebuie să avem ceea ce nu putem avea. Natura i-a dat omului dorințe pe care acesta nu și le poate satisface. Capacitatea de a lua înghițituri mari din fântâna plăcerilor l-a făcut pe om să fie și mai predispus la durere. Am primit capacitatea de a controla viitorul, dar numai în mică măsură. Prețul acestui lucru fiind frustrarea dată de conștiința faptului că, în final, vom fi învinși. Și dacă considerăm acest lucru ca fiind absurd, tot ceea ce putem spune este că natura a creat inteligență umană doar pentru a se critica